Creștini călăcei. Trăim în vremuri foarte grele. Ce rău se luptă neîncetat de Domnul să ne îndepărteze, treptat, subtil, neobservat. Cu lucruri nefolositoare ne fură timpul prețios și încet, încet se stinge dorul de părtășie cu Hristos. De dimineață până seară muncim din greu și ne trudim. Ce timp de rugă, de scriptură! Mai bine să ne odihnim, mai bine un pic de relaxare cu filme, știri, emisiuni pe Facebook sau citind ziarul. La astea suntem foarte buni. Duminică de dimineață, prea somnoroși, prea obosiți. Mai bine e să stăm acasă, în patul moale, liniștiți. De ce să mergem la adunare? Vedem programele în direct. Sunt mulți adepți ce au argumente greșite pe acest subiect. Umblarea noastră nu diferă de a celor fără Dumnezeu. Îmbrăcămintea și vorbirea se aseamănă mereu. Uităm de patria cerească, de scopul nostru etern divin. Uităm de jertfa din Golgota, uităm de harul cel sublim. Cândva citeam cu așa plăcere cuvântul tainic și bogat. Aveam atâta pasiune și ne rugam neîncetat. Gata eram în orice clipă să facem bine, să ajutăm. Abia așteptam în împărtășire cu Domnul să ne bucurăm. Eram în clocot cel fierbinte, iubirea noastră atunci era. Eram în stare la viață, pentru Iisus a renunțat. Acum, unde sunt toate acestea? O, vai, ce stare ne-a cuprins! De căldicel e foarte gravă, sau rece, totul este stins. Hristos leapădă pe cei care cu lumea s-au amestecat. Îi vrea doar pe acei puși deoparte, vrea numai aurul curat. El e milos, dar drept în toate. El nu se lasă păcălit. Doar cel ce a trăit spre slava-i va fi la capăt mântuit. Să ne trezim, creștinii, din starea ce area de căldicei, căci în curând apare Domnul, să fim în clocot după El. Amin.